Televiziunea română, întâlnirile JTI și Fundația Art Production vă recomandă garantat 100%. Salutare! Salutare la toată lumea! Bine v-am regăsit la Garantat 100%. Invitatul nostru din seara asta s-a născut pe 4 octombrie 1978 la Iași și este din 2002 actor la Teatrul Național București. Doamnelor și domnilor, e o mare bucurie să-i spun bun găsit la Garantat 100% actorului Marius Manole. Salut! Salut! Mulțumesc că ai venit la noi. Cu mare drag. E greu să schimbăm tonul așa, ne știm de foarte multă vreme. Da, nu trebuie să schimbăm, nu ne obligă nimeni. Păi da, de ce? Fii atent. Ai venit de la repetiție, ce repeți? Repet Revizorul la Teatrul Național, regia lui Felix Alexa. Bun. Da. Citesc din tine. Da, ia auzi. Aș desfința teatrele, pentru că ele au trupe formate dinainte de 1989 și adăpostesc în general niște oameni care nu mai au de mult căutări și care ar trebui cumva să lase loc celor pentru care teatru înseamnă uneori mai mult decât viața. Da. Am încheiat citatul. Probabil că am spus asta cândva când eram foarte tânăr și nu știam nimic despre teatru. Afirmația rămâne valabilă într-un fel, dar problema, din câte îmi dau seama acum, nu e chiar numai actorilor și oamenilor care pare să că nu au chef să facă teatru, ci problema e a unui sistem bolnav care te obligă să nu ai chef să faci teatru. Adică el cum te obligă? Te obligă în sensul că, sigur că ajunge la nenorocirea asta de salariu pe care nu vreau să o dezvoltăm, dar care e foarte adevărată și atunci oamenii sunt nevoiți să alerge într-o mie de locuri ca să facă bani și nu mai au chef când vin la teatru unde lucrezi pe salariu să faci 10 spectacole, pentru că da, sunt pe salariu și atunci vrei să nu ai multe spectacole la teatru, să ai unul și bun dacă se poate. Altfel, rolurile sunt destul de puține în teatre și sunt unii care nu prind roluri principale și atunci e destul de umilitor, într-un fel, să trebuiască să-ți aduci copilul să te vadă în 10 spectacole în care tu ești planul 2 și el să întreabă unde-i tata și tata nu e. E domnul îmbrăcat în copac. Și cum se explică așa? Da, știi la fel de bine ca și mine că nu se face spectacolul ăla pentru bucuria copilului. E adevărat, nu, dar e adevărat, nu, ce lipsește în ziua de azi în teatre, ele într-adevăr poate că ar trebui desființate, dar ce lipsește în teatre, lipsește o minte managerială foarte bună. Dacă am o trupă de actori, eu trebuie să am grijă ca acei actori să aibă de muncă, să fie puși în